Salutare lume! Sunteți pe canalul Ceau Patricia. Astăzi o să fac un vlog despre măști. Cu toții știm, pentru că de azi înainte nu este voie să intrăm în magazin fără măști. Este bilet. Ai mască? Nu am mască. Înseamnă că așteptați afară. Ai mască? Da, am mască. Înseamnă că puteți să intrați în magazin. M-am gândit să fac un vlog să vă învăț cum să coseți singuri acasă cu mașinca de cusut. Mai întâi o să vă explic câte măști există și prima mască este așa. Mască de sticlă, se numește vizieră și o poartă doar vânzătorii sau taxatorii de la trolebus. Se pune așa pe cap și când tușești om, tușești aici, nu tușești chiar în față la om. Următoarea mască este masca medicinală, foarte cunoscută de toți, dar foarte greu de găsit deja în farmacie. Se folosește doar o singură dată, maxim vreo 2 ore. O parte este albastră și toți se întrebau cum e corect să porți. Vă explic, sunt 2 feluri. Cu sărmulița aceasta se pune aici. Dacă omul este bolnav, trebuie să-l puneți culoarea albastră pe din afară, așa închis. Iată așa, oamenii bolnavi. Cei care sunt sănătoși poartă culoarea alb pe din afară. Așa. Această mască trebuie să o folosești doar de o singură dată și apoi trebuie să o arunci la gunoi. Când o porți doar o singură dată, trebuie să cheltui doar vreo 10 lei, dacă vreo 2 zile trebuie vreo 20 de lei sau și tot așa. Destul de scumpă. Sunt și măști care este din material, așa, are un material moale. După ce o spălați, trebuie să o călcați foarte bine, că să nu să aie microbi și voi să mai poate la câteva zile. Acesta costă 6 lei, deci am un pachet întreg de 6 măști. Și așa mască care este neagră, dar în principiu tot se folosește de mulți oameni și de multe ori. Vedem cu farfece și acum vedem cum ea se poartă. Instrucțiunea. Toți oamenii din țară trebuie să o poarte neapărat. Deci bine se poartă. Un pic cam mare pentru mine. La început s-a spus că ele se poartă doar de oameni bolnavi, dar acum, fiind arătat la știri, trebuie să purtați de mai toată lumea să o poarte, că ea ajută, ei ne protejează și de alți oameni. Și acum o să vă arăt cea mai simplă metodă de făcut singuri acasă. Mama puțin o să mă ajute, pentru că eu nu chiar pot, dar așa v-am explicat că părinții să vă coase. Puteți să o cosați la mașina de cusut sau puteți să o cosați așa cu acșorul. Eu am scos cu mașina să nu pierd timp să vă țin mult în vlog și o să mă ajute mama mea. Mama, hai arată la copii! Pentru început avem nevoie de un material foarte așa, material care respiră bine și e bine să fie de bumbac. Iată am 2 bucăți de material, una violet și una roz, dar eu am tăiat o bucată roz ca și farfica, 20 de centimetri pe 40 de centimetri. Iată, am pus cutia de materiale, bucățică de elastic. Aveam așa elastic, aveam așa elastic, eu am ales așa un elastic. Pentru că ce acolo, în timpul ăsta trebuia să mă deranjez cu mâncatul tău. El mănâncă cu ierbușoară acolo. Mereu mătanul ăsta mă deranjează. În loc să mă ajute, el mănâncă, doamne. Mama, ca de obicei, nu vrea să apară în cadru. Iată, măscuța noastră aproape este gata. Aici am lăsat o găurică să punem puțin de tifon. Și asta e tifon, un fel de plasă așa, ca să respire mai bine.
Această mască puteți să o coaseți și cu mânuța sau cu mașina de cusut. Important să fie o mască. Mam, așa? Da. Încercați neapărat și voi. Eu îmi pun măscuța și sunt gata de plimbare. Să fie o mască mai interesantă. Eu m-am gândit desenez o mică piscuță. Sau pot să înclei acest floricică, așa. Ești camera. Mama, că să fac desenez o piscuță. O să desenez o piscuță. Ca să fie mască mai iauzitic, așa. Ia uitați ce mi-a reușit. Dragă lume, cam ăsta a fost videoclipul de astăzi. Am vorbit despre măști și mi-am pus masca pe guriță și am plecat. Dar nu uitați să vă protejați, să aveți grijă de voi și să îngrijiți părinții. Și voi, părinți, să îngrijiți și copilașii voștri. Dar e important să folosiți antibacterial. Și păstrați distanța socială de 1 metru. Să vă protejați de boală. Pa, pa! Masca asta răpână ce pus aici. Unde am luat eu așa bucățică? Așa se aranjează. Ai pus pe farfică! Șic. Să nu umbla! Stau direct în cer. Da. Perna mea. Salut, dragă lume. Astăzi o să fac un vlog. Cred că când spunem încheiere, spunem dragă lume. Cam asta a fost vlogul de astăzi. Așa, dragă lume, așa.